Un grup de artiști ucrainieni, îmbrăcați colorat, stau pe o terasă într-un oraș european și beau cocktailuri. Am venit aici la un festival și ne relaxăm înainte de spectacol. Pe lângă noi trec pensionari bronzați și ne zâmbesc. Și dintr-o dată, din telefoanele noastre începe să sune alarma. Sunetul ăla care te face să vomiți. Sunetul ăla care îți pătrunde în oase. Pensionarilor încep să le tremure picioarele, se uită îngroziți la noi. Ce dracu se întâmplă? Stați liniștiți, dragi pensionari. E în desfășurare un război. Sunetul ăsta înseamnă că spre orașele noastre pornesc rachete. Pe cine vor ucide azi? O fetiță de 6 ani cu sindromul Down? O familie care se întoarce de la supermarket cu mașina? Un grup de artiști pe care îi cunosc sau 2-3 duzini de civili la întâmplare? Habar n-am. Tot ce știu e că vor ucide. V-ați săturat deja să ajutați Ucraina, dragi pensionari? Războiul durează de atâta timp că parcă nici nu mai există. De ce nu vă duceți acasă? O întreabă pe prietena mea care locuiește împreună cu familia la o fermă din Slovacia. Proprietarii s-au săturat deja de ea și de copiii ei. În ziar scrie că trupele ruse s-au retras deja din regiunea voastră. Dar sigur că puteți rămâne cât aveți nevoie. Dar cât aveți nevoie? Mai exact. Nu suntem cea mai bogată țară din Europa. Deși chiar și cei mai bogați sunt deja în criză de resurse. Să fim sinceri. Situația devine enervantă. Desigur că sunt fete tinere și drăguțe mai puțin enervante, dar în general sunt prea mulți. Dar tu? Un bărbat sănătos cu burtă de bere, ce cauți aici? Sinceră să fiu, eu personal îi urăsc pe nenorociții ăștia de refugiați ucraineni, mai ales pe ea cu burtă de bere. Când ne vedem, mă prefac că sunt localnică. Nu vă cunosc, băieți, nu vorbesc limba voastră. Mai ales că limba voastră este de obicei rusă. E adevărat. Unii dintre ei chiar se comportă ca niște porci. Iar trenurile cu ucraineni sunt într-adevăr dezgustătoare. Noi avem o tradiție națională. Ucrainenii mănâncă în tren. În trenurile cu ucraineni se mănâncă de obicei pui prăjiți sau chiftele și se bea vodcă sau bere. Se spune că este o traumă colectivă. Holodomorul ne-a rămas în ADN. În ultimele 6 luni, dialogurile dintre ucrainenii din Europa au sunat cam așa. Ai primit deja ajutorul? În Spania ai un program cu locuințe gratuite. Trebuie să stai 6 luni într-un hotel, după care primești un apartament. Sunt incluse și 3 mese pe zi. În Belgia ăștia îți dau 1300 de euro pe lună. Dar trebuie să le înveți limba. Ai venit, frate, învață. Mie să-mi dea 1300 de euro și să mă lase cu limba lor în pace. Și cel mai bine e, normal, în Marea Britanie. Asta dacă îți găsești un sponsor. Ce obligații ai? Niciuna în principiu. Trebuie să te culci cu el? Păi e opțional. Da. Chiar de curând am văzut un post pe Facebook. Refugiată ucrainiană caută apartament și sponsor la New York. Serios? Uite aici teleportare. Nici măcar toți newyorkezii nu-și permit să locuiască în New York. Dar nu și o refugiată din Ucraina. De asemenea, mă enervează copiii refugiați. Ar trebui să fie niște îngerași cu obrajii roz și cu lacrimi în ochi. De ei încep să țipe, să se bată pe spațiu și pe jucării, să arunce cu ele în adulți, mici rahați nerecunoscători și prost crescuți. Și mai ales mă enervează atunci când sunt copiii mei. Și pe lângă enervare mai simt și o rușine arzătoare. Asta e unul din motivele pentru care m-am întors în Ucraina. Pur și simplu nu mă mai suportam împreună cu copiii mei. De exemplu, când niște voluntari au adus fiicei mele de 6 ani o pungă cu haine de firmă și au întrebat-o: "Do you like these dresses?" Ați prins ideea. Nu-i plac. A purtat aceiași colanți murdari de acasă, urlând și țipând că ea nu și dă jos, pentru că sunt hainele ei.
și de acum încolo le va purta pentru tot restul vieții. Și pe refugiații care vin să-și construiască o carieră îi urăsc. Da, există și din ăștia. Se bat cu pumnul în piept. Eu sunt ucrainean, mie mi-a ars casa. Doar că acolo, la el acasă, lucra la un cămin cultural și se hrănea numai cu pâine și chefir. Dar aici, ce mama dracului, e mare artist. Și bărbații, cu sau fără familie. Bărbați care au plecat din Rusia și au trăit în teritoriile ocupate. Și nu s-au hotărât încă cine le-a bombardat casele, rușii sau Occidentul. Bărbați care au plecat prin lagărele de filtrare, prin Rostov și Belgorod, prin Lituania și așa mai departe. Oriunde, numai nu pe front, ci acolo unde există bani și asistență socială. Sincer, eu îi urăsc pe acești oameni și cred că și ei mă urăsc pe mine. Dar e normal, nu? Se întâmplă uneori între compatrioți. Și asta a început cu mult înainte de război. Îți iei o vacanță undeva la mare. Îmi puteți da un hotel fără compatrioți, vă rog? Vă mulțumesc foarte mult. O droaie de femei musulmane fac baie îmbrăcate în piscină în burca. Minunat, splendid. Eu iubesc pe musulmani. Ei nu vorbesc limba mea și nici nu se înghesuie la ora 6 dimineața cu prosoapele lor ca să prindă primul rând de pe plajă. Și pentru asta vă mulțumesc. Hotelul este minunat. Da, asta a început cu mult timp înainte de război. Dar acum suntem atât de obosiți și de sătui, încât uneori izbucnim și ne mâncăm unii pe alții. Cine e pe front, cine nu e pe front. Cine a plecat, cine a rămas. Cine e cu Zelenski, cine e cu Poroșenko. Cine a pierdut și cine a câștigat. Păi cum să iubești? Când soțul se întranșeie, copiii sunt în depresie profundă, când copiezi câteva cuvinte românești ca să traduci un mesaj la radio prin care spui că sancțiunile împotriva Rusiei nu sunt nici pe departe suficiente. Iar seara, când te întorci acasă și te bagi în pat epuizat, Naik Borzov începe să urle din camera alăturată. Dragi compatrioți, fiți politicoși, nu uitați că voi reprezentați poporul nostru. Dacă vi se dă o pereche de chiloți rupți, sau dacă vi se dă un șampon pe jumătate consumat, sau dacă se spune că războiul n-a început din cauza vecinilor turbați, ci pentru că Zelenski a fost prea arogant și că suporterii echipei de fotbal din Harkov n-ar fi trebuit să strige muie Putin. Știu, e urât și nepoliticos. Dar dacă vi se spun toate astea, vă rog să nu jurați, să nu fiți nepoliticoși, fiți modești. Purtați chiloții rupți sau aruncați și cumpărați-vă alții noi dacă vă permiteți. Ce? Șamponul pe jumătate consumat nu mai e bun? Oamenii l-au dat din toată inima. Ce-ar fi trebuit acum, să se potrivească cu tipul vostru de păr? Știu, ieri erați manageri, antreprenori, doctori, dar azi sunteți refugiați. Aveți idee cât de special sunteți tratați? Ca ființe umane. Nici măcar nu sunteți ținuți într-un cort, în spatele unui gard cu slemă înghimpată. De ne-ar mai da niște avioane. Băieții noștri nu se descurcă fără avioane. Dar voi, dragi refugiați, voi nu aveți nicio problemă. Despre asta se poate vorbi la nesfârșit. Trebuie să înțelegeți că nu doar oamenii buni, morali, educați au fugit din calea războiului. Toți cei care erau acolo și erau speriați, toți au fugit. Și nu toată lumea se va întoarce. Am să spun chiar mai mult de atât. Nu toată lumea iubește Ucraina. Pentru ce să o iubești? Prietena mea din estul țării zice așa:
Pentru ce să iubesc țara asta de căcat, când nici măcar o dată în viață n-am fost fericit aici? Pentru copilăria mea săracă? Pentru hainele ponosite ale surorilor mele din Donetskul depresiv? Pentru muzica rusească oribilă pe care o ascultau părinții mei? Pentru un salariu de 100 de euro pe lună? Pentru copilul pe care l-am făcut la 20 de ani din cauza lipsei de educație sexuală? Pentru războiul care m-a lăsat fără casă în 2014? Pentru autobuzul uzat cu care am fugit de acolo, de sub gloanțe? Pentru primirea călduroasă pe care am avut-o în Marea Ucraină, unde n-au vrut să ne închirieze un apartament, chiar dacă eram dispus să plătim un preț mai mare, doar pentru că veneam din Donetsk? Pentru turele de noapte dintr-o cafenea sub supravegherea unui șef abuziv? Pentru cancerul nediagnosticat al mamei mele, care a devorat în jumătate de an? Pentru că 8 ani mai târziu, când am crezut că lucrurile se așează, când îmi găsisem un iubit, rușii au atacat din nou pe neașteptate și ne-au distrus cartierul. Firma s-a închis, că ce trag de turism să fie într-o țară în război. Iar prietenul meu a plecat pe front și nu am mai știut nimic de el săptămâni întregi. Când am trecut granița împreună cu fetița mea și am primit un ceai cald, atunci am simțit că îi pasă cuiva de mine în lumea asta. Prietena mea este acum chelneriță. Muncește. Și mai cântă din când în când la vioară la evenimente caritabile în sprijinul Ucrainei. Și amândouă știm că nu se va mai întoarce niciodată. Dar știți? A fost un moment când nu i-am urât pe toți. Când am înțeles că suntem cu toți în aceeași barcă. Că suntem singuri și că ne avem doar unii pe alții. Un moment în care puteai să cânți imnul cu voce tare și să plângi. Apropo, voi plângeți când ascultați imnul național al țării voastre? Mie mi s-a întâmplat doar de câteva ori în viața asta și întotdeauna când cineva a murit pentru țară. Pentru că nu este nici o rușine să iubești o țară pentru care oamenii merg să lupte în război și să moară. Ultima oară când nu i-am urât pe compatrioții mei a fost în trenul de evacuare. Războiul ne-a prins în vizită la părinți, la Kiev. Rușii bombardaseră deja barajul și centrala electrică. Și mie mi s-a făcut atât de frică, încât mi-am sărutat soțul, luându-mi rămas bun de la el pentru totdeauna. Apoi m-am înghesuit în mulțimea care se grăbea spre tren. Pe cel mic îl țineam în brațe, iar pe cea mare o trăgeam de mână după mine. O țineam atât de strâns, că dacă ar fi căzut o rachetă peste noi, mâinile noastre ar fi rămas lipite. Apoi, lucrătorii de la calea ferată ne-au împins în tren. Pe mine, pe sora mea și pe părinții mei. Era atât de multă lume că abia se închidea ușa. Apoi s-au auzit focuri de armă în aer. Ăsta era semnalul că toți cei care nu reușiseră să urce trebuiau să se dea la o parte și să aștepte următorul tren. Și am plecat. Trenul se târa ca o țestoasă. Opream în fiecare stație și mai luam femei cu copii, deși nu mai era loc nici măcar să arunci un ac. Și deodată, din telefoanele noastre a început să sune alarma. Trenul s-a oprit în mijlocul câmpului. Luminile s-au stins. Și noi ne-am ținut răsuflarea pentru că știam că zboară ceva deasupra noastră. Și că acel ceva ar fi putut zbura în noi.
Și atunci i-am iubit la nesfârșit pe toți compatrioții mei, pe toți, până la ultimul. I-am iubit pe cei care mi-au zâmbit, pe cei care mi-au dat un biscuite, sau pe cei care mi-au zis bancuri cu ruși morți. I-am iubit și pe cei care au intrat pe internet și au spus știrile, noile știri la tot vagonul. I-am iubit pe toți acei oameni din tren care habar n-aveau unde și când vor ajunge și cum vor fi primiți acolo. Știți ce e acela un genocid? E atunci când într-un oraș nu mai există bărbați de vârstă fertilă. Pentru că rușii au aruncat cu forța pe toți în această mașinărie de tocat carne. Și când mă gândesc la asta, îi iert pe bărbații care vorbesc rusă, cu chelie și burtă de bere. Și mă bucur că sunt în viață. E atât de firesc să fii în viață, chiar dacă ești bărbat. Soțul meu s-a întors la Lviv, acolo unde locuiam de câțiva ani. E un mic oraș austro-ungar de partea cealaltă a Carpaților. Seamănă foarte mult cu orașele voastre. Și în Lviv erau mulți refugiați. Iar soțul meu a amenajat în teatru un adăpost pentru refugiați. În teatrul nostru frumos, cu coloane înalte la intrare. Coloanele au fost acoperite cu saci de nisip. Iar în teatru au adus un simulator de tragere, unde femeile au învățat să tragă cot la cot cu bărbații, în timp ce făceau supă și adunau saltele din tot orașul. Mai târziu, când am ajuns în România, împreună cu mama, ea mi-a zis că ar trebui să mă liniștesc și să mă duc la teatru. Aproape că mi s-a făcut rău. Ce drag de teatru! Cum, mama? Ăla frumos, cu coloane înalte. Mama n-a fost niciodată recunoscută pentru delicatețea ei. Și trebuie să încetezi să mai citesc știrile alea. A mai spus în timp ce scotea cârnații și cerealele pe care le cumpărase din magazin. Ar trebui și noi să ieșim la plimbare, nu? Prin oraș, la locul de joacă cu copiii. A spus în timp ce mai scotea câteva pachete cu spaghete. Dar eu nu mă puteam opri din citit știrile. Deși trebuie să recunosc că m-am bucurat că am atâta mâncare. Ca ucraineancă cu holodomorul în ATM, cel mai mult și mai mult mi-a plăcut la orașul vostru nu teatru sau arhitectura, ci cerealele și cârnații. Vă spun sincer, România nu e Belgia. Dar avem rude aici și e mai simplu pentru familia mea să locuiască undeva unde au rude. Am învățat-o pe mama mea să folosească Telegram și atunci când nu reușea să comunice cu vânzătorii de la magazin, își apela rudele pe video și așa explicau ce își dorea mama. Apoi eu m-am întors la Lviv. Părinții mei au mai rămas 3 luni, după care s-au întors acasă, la Kiev. Sora mea a rămas. Acum locuiesc de cealaltă parte a Carpaților, într-un mic orășel austro-ungar care seamănă foarte mult cu al vostru. De Crăciun este foarte frumos decorat cu lumini și globuri. Paradul de Crăciun miroase fabulos. Ar trebui să veniți să vedeți cândva. Umor ucrainean. Da, da. Ce va fi anul ăsta? Habar n-am. Știu că va fi frig pentru că nu vom mai avea gaz rusesc. Dar noi ne încălzim electric. Asta dacă centralele noastre electrice supraviețuiesc. Și știu că va fi trist și înfricoșător. Pentru că întotdeauna la comemorarea unei tragedii e trist și înfricoșător. Și mai știu că războiul va continua. Cine știe? Poate va veni mama la noi și ne va găti multă mâncare. Asta dacă vom avea destui bani. Poate că până atunci o să depășim depresia fiicei mele de 6 ani. Ați avut vreodată depresie la 6 ani?
Cred că niciun copil pe lumea asta n-ar trebui să aibă depresie la 6 ani. Sora mea nu va fi cu noi. Sper ca ei să-i fie mai cald decât nouă. Și sper ca miile de refugiați ucrainieni care dorm acum în cămine, în apartamente închiriate, în mănăstiri, să aibă căldură. Și sper ca toți oamenii din acel tren să găsească un loc unde să poată depăși iarna asta teribilă și să aibă și o masă de Crăciun. Acum sunt într-un oraș european la un festival. Dar nu opresc alarma antiaeriană. Ea e legătura mea cu realitatea. Ea e legătura mea cu casa mea. Ea mi-amintește în fiecare zi pe cine iubesc mai mult cu adevărat și pe cine urăsc. Ce trebuie să fac? Ce ai zis? Aș vrea să fiu voluntar aici, ce trebuie să fac? Nu știu, stai. Uite, pune asta pe tine, bine? Am adus nevastă mea cu niște ajutoare de astea pentru refugiați. Cu cine să vorbesc aici? Cu mine spuneți ce ați adus. Păi niște supițe cu de găluște, un tort cranț și un chec. Aveți bun pe ele? Păi cum să am bun? Le-a făcut nevastă mea. Eu înțeleg doar că aici primim mâncare ambalată și cu bon. Păi, asta nevastă mea să gătească toată noaptea, că altfel nevastă mea gătește bine, că altfel nu o luam de soție, domnule. Înțeleg, dar astea sunt regulile, ne pare rău. Păi, doamna, a gătit soția toată noaptea, ce să fac cu ele acum? Nu știu, dar aici nu puteți să le lăsați. Păi și unde să le duc? Nu știu, domnule, nu știu. Păi alt loc de ăsta de donat, nu aveți aici? Nu știu, încercați la Romexpo, dar cred că și acolo vă trebuie bon, îmi pare rău, asta e. Ei, știi ce? Eu le mănânc aici, să vezi că nu au nici pe drac. Ce Dumnezeu, eu am lăsat mașina pe linie de tramvai, poate mai iau și o amendă. Ați venit să vă bateți joc de oameni aici. Hai. Scuze, sunt nou pe aici. Auzi, dacă nu vrei să ajuți, mai bine nu încurca, da? Dar vreau să ajut. Păi eu n-au... Auziți? Mâncare de pisici, n-aveți nevoie? Am și eu acasă 2 birmaneze grase și le-am zis să împarte și ele mâncarea cu pisicuțe mai puțin norocoase. Nu, domnule, nu știu. Cum așa? Păi doar nu și-au lăsat pisicile acasă. Nu știu, doamne, e război, dă-le dracu de pisici. Aoleu! Știți ce? Eu vă las mâncare aici și dumneavoastră le dați la aia care au pisici. Ați înțeles? Hai, luați-o. Bine, mulțumesc, o să caut. Vezi că mă duc la trenul de la linia 5 spre Suceava. Bine? Ok.
Salut, eu sunt Mihai. Sunt voluntar aici. Știam că femeile gravide n-au voie să fumeze. Vă e sete? Vă e foame? Дякую. Ucraina! Chem un traducător? Nu plec nicăieri, stau aici cu dumneavoastră. De unde veniți? Suceava? Odessa? Odessa. Bomba. Mi bărbat. A fost omorât? Killed by Putin? Putin diavol. Da, Putin diavol. Da. Da. Mihai. Olga. Olga. Stați aici, mă duc să vă aduc ceva de mâncare. Bună ziua! Bună ziua. Sunteți voluntar aici? Da, chiar acum mă grăbesc. Cine se ocupă de cazări? Mă iertați? Nu știu, vreți cazare? Nu! Am o cazare. Am înțeles. Păi atunci eu mă ocup. O aveți disponibile imediat? Da, e în centru. Bine, ea fiice mele, dar e plecat acum cu Erasmus în Franța. Da, minunat. Da, și ne-am gândit de ce să stea goală când putem și noi să ajutăm pe amărâții ăștia. Știți, dar din dar se face rai. Da. Mulțumesc, doamnă. Sunteți un înger, ați nimerit la fix. Am o femeie gravidă extenuată de pe drum. Dacă am putea să o ducem chiar acum să-și facă și ea un duș, să se odihnească puțin, ar fi extraordinar. Dar ce fel de om să fii, să pui femei gravide pe drumuri așa, dar știți, nu ne mai facem bine. Nu ne mai facem bine. Da, haideți cu Dar mine. am văzut atâta mobilizare din partea românilor zilele astea. Doamne, suntem un popor ales, cu bune și cu rele. Dar știți, românul când e nevoie își dă și cămașa de pe el să ajute. I-am zis și fiicei mele. Și te duci în Franța, acolo la ATE, dar, mă rog, alegerile ei. Unde e gravituța noastră? Ea e, o cheamă Olga. Vine din Odessa. Sunteți sigur? Nu știu ucraineană, dar cam asta am înțeles. Aveți dumneavoastră mașină sau vă chem un taxi? Nu știu cum să zic, dar mai bine nu lăsăm așa străini să intre în case. Doamne, nu cred că e nicio problemă. Important e să nu vă lăsați lucruri de valoare acolo și în rest n-are ce se întâmple. Da. Mergem? Olga, doamna te va lua acasă. Home. Dar sunteți sigur că nu se preface? Cum adică se prefacă? Că e ucraineancă. Mie mi se pare că e țigancă de-a noastră. Poftim? Auzi? Ai auzit că se dă gratis și ai venit și la prăduială aici să profiți? A? Doamna a venit acum cu trenul de la jumate, ce v-a apucat. Și tu ce ești, mă, așa, fraier? Sau ești mână-mână cu ea? Ce, te-a prostit și pe tine? Doamna, dacă nu vreți să ajutați, nu e bine plecați. Auzi? Să-ți fie rușine, măi, fată, să-ți fie rușine. Eu am lucrat la asistență socială, așa că vă cunosc eu foarte bine, da? Să-ți fie rușine. Doamne, dacă nu vreți să ajutați, plecați. Ești un fraier. De asta. Da. Te-a prostit, nu? Cu ce să mă prostească, doamnă? Doar ucrainenii blonzi cu ochi albaștri merită să fie ajutați. Pe restul să-i deportăm sau ce? Ia auzi, vrei să faci un bine și tu vrei să aduci țigan la mine, la fata mea în casă? Doamnă, liniștiți-vă Uite, dom'le, puțin. vrei să faci un bine și Știți totuși că, să iei. știți că romii sunt cei mai chinuiți în tot războiul ăsta? Îi ține și câteva luni până să-i lasă să treacă granița. Păi și de ce nu-i lasă? Fiindcă-s discriminați și acum îi bagă pe albi în față până leșină săraci rom prin corturile alea. Știu carierele aia ce se întâmplă acolo. Știu că ăștia fură tot, să-ți fie rușine, măi, Domnule. fată, măi, să mă lași în pace, da?
Nu știu dacă asta e interjecția potrivită. Poate mai potrivit ar fi o mișcare decât un sunet. Sau... Nu știu, ideea e că orice încercare de a reproduce momentul ăla o să mă facă ridicol. Mișcarea de mai devreme ar fi trebuit să însemne explozie puternică, asurzitoare și orbitoare, ca și cum lumea se sfârșește și tu începi să vezi și să auzi din nou. Știi că ești în război, crezi că ești în război, știi că ești în război, dar crezi că ești la tine acasă. Eram la birou. De fapt, eram acasă, dar lucram. Țineam pe Zoom o prezentare despre tehnica SPIN. Stabilește situația cumpărătorului potențial, identifică P problemele cu care acesta se confruntă, explorează I implicațiile acestor probleme și astfel îi arăți clientului tău care fix N nevoie de produsul tău. SPIN. Eram la birou, adică acasă. Lucram de acasă. Deja auzisem că ar fi ceva, dar nu credeam că ajunge până la noi. Era oricum una din ședințele alea de la 3 la 5 dimineața. Nu-i stătea nimănui gândul la așa ceva. Bogdana ne arătase cum obținuse ea 135% în ultimele 2 luni. N-avea nici ea, nici noi prea mare chef. Nici măcar nu poți să închizi camera. Un rahat, la 4 dimineața. M-am trezit să merg la distribuitorul de flori. Cele mai bune le prins dacă ajungi primul. De o vreme mă trezesc tot mai ușor, la ora 4. Bubuitura te orbește. Ca și când aerul se rupe în fața ta și pentru câteva secunde vezi în spatele cortinei, ca în filmul ăla de Truman Show. Știi ce zic, nu? O chestie din aia care rupe realitatea ca pe un decor de teatru. Corpul tău știe ce trebuie să facă. Corpul tău vrea să lupte cu pericolul. Corpul tău caută siguranța. Deși eram singur, acasă am început să urlu. Afară! Afară! Întâi nu mi-am dat seama de unde vine. Mi-am dat jos căștile. Credeam că vine din vecini. Am alergat la geam cu laptopul în brațe. În blocul vecin se deschisese o gaură. M-am întors la birou și pe ecran nu mai era PPT-ul Bogdanei, ci ceva. La început am crezut că cineva a dat screenshot din greșeală în timp ce se uita pe Netflix. Oamenii au început să iasă în fața blocului. Probabil că alergau pe scări. Am auzit cum cade laptopul în spatele meu și din el mă strigă pe accente diferite. Îmi strigă numele. L-am închis. Am luat tot ce era mai important. Banii, cheile, telefonul, laptopul, haine groase, trusa de prim ajutor, sacul de dormit și am plecat la țară, la ei mei. M-am dus în camera lui Cristian. Dormea. Mi-am luat pașaportul și banii din sertar. Se adunaseră vreo 3.000 de euro. Orice s-ar zice, e bine să ai cash în casă. Am luat cheile de la mașină, am urcat și am plecat, nu ca alții, la țară, dar spre graniță. La ora 1 deja am ajuns la granița cu România. Era o coadă uriașă. Cu mașina ar fi durat prea mult, așa că am urcat, coborât din mașină și am luat-o pe jos la fugă pe lângă coloana de mașini. Deja vedeam bariera când un bărbat, îmbrăcat în haine militare, cu vestă antiglonț, cu mitralieră în mână, a urcat pe o mașină și a început să strige: bărbații, înapoi! Ce nu înțelegeți? Înapoi, am zis! M-am întors și am luat-o la fugă pe lângă coloana de mașini și după aia la dreapta prin pădure. În momentul exploziei e cel mai dificil. În momentul ăla ai un singur lucru de făcut. Să supraviețuiești. Soldații de pe front pot să vă spună că momentul ăla e un moment viu și clar. Corpul tău știe ce trebuie să facă. Corpul tău vrea să trăiască. Mintea tace sau îi se supune. Frica și bucuria și toate emoțiile pe care le-ai trăit devin o singură rază puternică. Un laser care te ghidează.
Dificile sunt momentele de după. Cine vrei să fii în lumea asta nouă în care te-ai trezit? Aici e liniște. N-au de ce să bombardeze și aici. Satul s-a umplut de orășeni. Simt cumva că ai mei se bucură că am venit acasă. Mai ales mama. Tata tace. El știe că deja mor oameni. Nu alerg că atrag atenția, dar merg repede și hotărât ca și cum aș ști foarte bine unde mă duc. La ora asta, de obicei, barurile la sat sunt închise. Aici înghesuială mare. Oamenii au venit să-și ia rămas bun, să nu-i filmeze la graniță cum plâng. Mai sunt ca mine, bărbați singuri care parcă știu foarte bine unde se duc. Unul se uită la mine, să fie militar, dar nu poartă uniformă. O fi din ăla sub acoperire? Se așează lângă mine și întreabă. Eu îi răspund. Se uită lung la mine ca și cum ar trebui să înțeleg ceva. Nu-l mai duc pe Cristian la grădiniță. Mergem la shopping. Ajung la casă cu coșul plin, cu conserve de năut, conserve de pește, fructe la conserve, legume la conserve, ciocolată, biscuiți, lapte UHT, pungi de granola, bidoane cu apă cât să ne ajungă pentru 2 săptămâni. Mă uit la ele, nu realizasem că sunt atât de multe. Ezit să intru la coadă. În spatele meu e un bărbat care cumpărase câteva chifle și câteva beri. Păfnește furios. Îi fac semn să intre mai în față, doar are mai puțină. La coadă mai sunt 2 femei care împing 2 cărăcioare, unul cu brânzeturi și unul cu pâini. Una dintre ele vine la mine și îmi zice: nu te cunosc, dar știu ce fel de om ești. Ești genul de om, și simt că zice om cu O mare, care atunci când e nevoie sare în ajutor. De oameni ca noi e nevoie zilele astea. Are lacrimi în ochi. E jenant. Se duce la colega ei, mai ia un cărucior, scoate o ciocolățică și o întinde lui Cristian și zice: mama ta e și ea un înger, îngeraș. Oamenii de la coadă par să creadă ca ele. Unii strigă: bravo, bravo! Un băiat tânăr vine la mine și mă întreabă dacă merg la gara de nord. Eu zic că nu merg la gară. La Siret? Drum bun. Nu zic nimic. Plătesc un salariu mediu și ies în parcare. Așa am ajuns. Cineva care atunci când e nevoie sare în ajutor. Când a auzit că vreau să mă întorc la Kiev să ajut, tata mi-a zâmbit și mi-a zis: fata mea ca un băiat. Și m-a luat în brațe. Ajunsă la Kiev, Silvia mă sună pe FaceTime. Bogdana, look, I want to help you. E într-un apartament alb bej, genul ăla din care îi face Airbnb. Deschide ușa unei cămări care e plină de conserve și de provizii. Zici că e pregătită să primească o tabără de copii în 2 săptămâni. Zice: We are ready for you. You can bring your family. There is room and surprise for everyone. I am okay. I will be okay. Îi spun totuși că o să țin cont și o trec pe lista de gazde de încredere. O să le duc la gară, da. Cam cât am fi dat pe un weekend la munte. Am donat și 500 de euro. Pe atât a dat și Cecil și era dubios să dăm noi mai puțin. Da, știu că e rata pe o lună, dar acolo mor oameni.
Din solidaritate. Auzi, nu e nevoie să faci mișto. Nu ca la nuntă, nu. A donat și compania, da. Nu ne-a obligat nimeni. Penalizare? Pentru ce? Păi de ce nu mi-ai spus? Stai, nu striga, de ce nu mi-ai spus? De unde să știu dacă nu mi-ai spus? Bine, îmi pare rău că am dat. Ești mulțumit? Ok, o să spun că nu putem primi pe nimeni. Okay. Nicolae stă pe marginea drumului cu un buchet mare de flori. A reușit să-și încarce telefonul într-un bar de cartier. Atâtea grupuri de ajutor, Nicolae se întreabă dacă nu cumva toți oamenii vor să ajute pe cineva. Un bătrân, o femeie, un copil, un cățel, o pisică. Nicolae scrollează degeaba. Nu există nimic pentru bărbații singuri, în putere. Nicolae recunoaște o figură. Click pe poză, mărește. E Bogdana. Tipa din vecini. Click. Bună, Bogdana. Bogdana îi răspunde lui Nicolae. Își amintește de el și de buchetele lui. Bogdana îi scrie Silviei. Silvia îi răspunde Bogdanei. La ușă sună cineva. În prag e un bărbat cu un buchet mare de flori în mână. Silvia îi deschide. Florile sunt cam uscate. Da, l-am lăsat să intre, da. Avea și un buchet de flori în mână. Nu știu de unde le-a luat. Nu cred că le-a furat. De unde să le fure? Nu, cred că a vrut să fie drăguț. Da. Am vrut să ajut. Întotdeauna m-am gândit la oamenii care ies din confortul lor să-i ajute pe alții ca la niște oameni, nu știu, altfel, dar parcă nu mă simt. Eu am vrut să ajut. Nu cred că femeile care iau oameni din gară și îi duc acasă stau noaptea întreze să se întrebe dacă au făcut un lucru bun sau nu. Eu am vrut să ajut, dar am crezut că o să fie altcineva, o femeie singură, cu copil. Nu, n-are nevastă, nu. Nici copil. Am întrebat. Cu Google. E ilegal? Dar nu cred că Bogdana m-ar fi pus în situația asta. Legea marțială? Între 18 și 60. Păi nu cred că are 60. A fost surprinsă când m-a văzut. S-a așteptat la altcineva. M-am făcut că nu observ. Normal să fie frică un bărbat străin în casa ei. După poze, bărbatul ei pare să fie militar. Femeia Silvia mi-a zis că se întoarce mâine. Fac un duș și mă culc. Dacă mă dau afară, măcar să mă dea curat. I-am spus că George vine mâine. Nu vreau să știe că suntem singuri pentru atâta timp. Bogdana tot nu-mi răspunde. De unde să știu că el e bărbatul de care mi-a zis? Zicea că e florar, dar mie mi se pare că arată mai mult a boxer. Nu, mai stai cu mine în telefon. Da, Cristian e aici cu mine, da. Păi pentru că pe el am culcat în camera lui Cristian. Păi dacă îl culcam în living, trebuia să trec pe lângă el ori de câte ori mergeam la baie, da. Da. Nu știu, Bogdana tot nu răspunde. Eu pentru ea m-am băgat în chestia asta. Femeia Silvia a trecut mai devreme pe lângă ușa mea. Vorbea în șoaptă la telefon. Nu se știe. Nu știe nimeni că eu sunt aici. Nopțile astea au fost grele pentru toată lumea. Cu ce putem compara nopțile astea? Doar știi cum e să dormi sub același acoperiș cu un străin, nu? Ai fost la hotel de atâtea ori. Ce anume e diferit? De ce e diferit? Cu toate astea, nici Silvia, nici Nicolae n-au închis un ochi. Ce anume e diferit?
Am mai țipit și am visat că George calcă pe o mină. M-am trezit. Am auzit ușa de la baie și dușul, dar pe când să ies a intrat iar în camera lui Cristian. Și Cristian vrea în camera lui, îl tot opresc, dar vrea el la jucăriile lui. Ușa e închisă. Înseamnă că a închis-o la un moment dat, pentru că azi noapte era întredeschisă. Cristiana tot nu răspunde. Eu nu pot să plec și să-l las aici singur. Oare să anunț? În cât timp? Bună dimineața! Ai vorbit cu Bogdana? Am nevoie de pașaportul tău. Passport, please. Nu vreau să-i dau pașaportul. Vrea să cheme poliția, dar încerc să-i explic. Solicit azil. Bogdana nu răspunde. Eu solicit azil. Încerc să-i explic, dar nu știu cum. Ia Horoșa Lidina. Eu sunt un om bun. Dacă ești om bun, de ce nu ai rămas? Ja nie хочу pomierać. Nu vreau să mor. Dacă ești om bun, de ce te temi de poliție? Хороші люди бояться зброї. Oamenii buni se tem de arme. Nu e adevărat. Oamenii buni se luptă. Хороші люди не хочуть помирати і не хочуть нікого вбивати. Oamenii buni nu vor să moară și nu vor să-i omoare pe alții. Oamenii buni vor să moară pentru ai lor. У мене нікого немає. Eu nu am pe nimeni. Cristian intră în camera lui Nicolae cu o mitralieră de jucărie în mână. O îndreaptă spre Nicolae. Nicolae ridică mâinile sus. Copilul strigă bang, bang, bang. Nicolae refuză să se joace de războiul. Copilul strigă și mai tare bang, bang. Nu poți să rămâi aici.